Acest buletin informativ este destinat inclusiv persoanelor cu deficiențe de auz și văz. Doamnelor, domnilor, bun găsit! Sunt Veronica Leșco și urmăriți în continuare cele mai importante evenimente ale zilei, atât din țară cât și de peste hotare. Să vedem titlurile ediției. Recean la raport, șeful cabinetului de miniștri a ajuns joi în fața aleșilor poporului. Vedeți detalii la știri. Profesorii Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă pledează împotriva preluării imobililor de către Procuratura Anticorupție. Cancelarul german Olaf Scholz și-a confirmat dezacordul cu privire la trimiterea de rachete Taurus cu rază lungă de acțiune în Ucraina, care este motivul invocat, aflați în câteva momente. În Germania, activitatea mai multor aeroporturi este paralizată. Vedeți detalii la știri. Pace în Moldova, așa și-a început discursul Dorin Recean în cadrul ședinței Parlamentului. Premierul a venit la Tribuna Legislativului să prezinte raportul cu privire la activitatea guvernului în anul 2023. Peste această clădire nu cad bombe, nu cad drone. Așa e? Și noi avem această posibilitate să atârnăm placate, să discutăm subiecte. Și foarte important, guvernul să poată să vină și să raporteze ce a făcut pentru cetățeni. Pacea este esențială. Pacea este determinantă pentru ca noi să construim Republica Moldova. Potrivit lui Recean, în anul 2023, guvernul s-a axat pe patru direcții concomitent. Primul este dezvoltarea economică și creșterea bunăstării. Orice ar întreprinde guvernul, acest lucru trebuie să îmbunătățească viața oamenilor. Doi este pacea și securitatea. Dincolo de agresiunea militară a Rusiei în țara vecină, Republica Moldova este la fel atacată prin mijloace hibride din exterior, dar atenție și din interior. Și guvernul are datoria și realizează acest lucru, asigură pacea și stabilitatea. Trei, anticorupția și reforma justiției. Reforma justiției este cea mai dificilă reformă pe care trebuie să o realizăm. În același timp, anume justiția integră este pilonul sustenabilității oricărei reforme. 4. Integrarea europeană. Aderarea la Uniunea Europeană ajută Moldova să avem mai multe resurse financiare ca să investim în bunăstarea oamenilor. Potrivit lui Dorin Recean, în anul 2023, guvernul a investit în infrastructura drumurilor și cea feroviară, în grădinițe și școli, în domeniul sănătății, energeticii, culturii, apărării, mediului, dar și alte domenii de activitate. La fel, potrivit lui, s-a ținut pasul crizelor cu care s-a confruntat țara noastră în ultimii ani. Premierul a dat asigurări că guvernul va continua să realizeze proiecte și inițiative care să facă viața moldovenilor mai bună. Totodată, Recean s-a referit și la partenerii externe ai țării noastre. Am vorbit în acest an cu oameni din peste 100 de localități. Cunosc greutățile prin care trec oamenii, tocmai pentru că pentru a îmbunătăți viața cetățenilor, guvernul are un plan foarte clar pentru a crește bunăstarea. Am avut un an în care economia Republicii Moldova s-a recuperat după consecințele crizelor multiple din 2022, cauzate de războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Și am încheiat anul în creștere economică și cu o inflație diminuată la 4%. În fața tuturor provocărilor, prietenii noștri externi au continuat să ne susțină. Uniunea Europeană este principalul partener comercial al Republicii Moldova și 2/3 din exporturi merg anume pe piața europeană. Menționăm că, conform legii cu privire la guvern, cabinetul de miniștri este obligat să prezinte Parlamentului raportul anual de activitate până în luna aprilie.
Deputata Marina Tauber este acuzată de amestec în înfăptuirea justiției. Procuratura Generală a depus încă o cerere de ridicare a imunității parlamentare. Anunțul a fost făcut la ședința de joi a Legislativului de către Igor Grosu. Solicitarea 1. Ridicarea imunității parlamentare deputatului în Parlamentul Republicii Moldova Marina Tauber. 2. Încuviințarea ridicării imunității parlamentare în vederea trimiterii cauzei penale numărul 20239600048 în instanța de judecată penală în privința deputatului în Parlamentul Republicii Moldova, Marina Tauber, pe faptul săvârșirii infracțiunii prevăzute de articolul 303 alinea 3 din Codul Penal, amestecul în înfăptuirea justiției. Urmare a anunțului, Tauber a ieșit într-un briefing de presă cu o reacție. Eu desigur că nu mă tem de ridicarea imunității. Eu deja de mult nu mă tem de aceste proceduri pentru că ele sunt umflate. Ele sunt organizate anume ca să distragă atenția de la problemele sociale a oamenilor. Tot în cadrul ședinței de joi, deputații BCS au afișat mai multe mesaje antiguvernamentale pe tribunele sale din Parlament. Ulterior, Parlamentul a purces la ordinea de zi a ședinței. În context, organul legislativ al țării s-a ales cu 2 deputați noi. Mandatele de deputat ale Anei Speianu, candidat supleant pe lista Partidului Politic Partidul Acțiune și Solidaritate, și Said Muhmad Amaev, candidat supleant pe lista Blocului Comuniștilor și socialiștilor, au fost validate de Curtea Constituțională. Totodată, veteranii războiului de pe Nistru, care au fost decorați pentru merite deosebite față de stat, vor primi indemnizații mai mari. Se propune instituirea 2 categorii noi de alocații pentru merite deosebite față de stat, acordate veteranilor de război pentru apărarea integrității teritoriale și independenței Republicii Moldova, în mărime de 150 și 300 de lei, după cum urmează. Persoanelor care s-au învrednicit de titluri onorifice și celor decorate cu cruci sau medalii în timpul apărării integrității teritoriale și independenței Republicii Moldova, precum și celor decorați pentru vitejie. Actualmente, alocația nominală pentru persoanele decorate cu cruci, medalii și ordine constituie 100 de lei, iar pentru cele decorate cu cruci sau medalii 50 de lei. Șefa Procuraturii Anticorupție, Veronica Dragalin, susține că nu cunoaște de ce procurorul PA, Victoria Furtună, și-a dat demisia. Întrebată dacă urmează și alte plecări de la Procuratura Anticorupție, șefa structurii a subliniat că nu exclude o asemenea situație și că, de fapt, unii procurori ar fi reticenți referitor la concursul de preveting și veting. Cu 2 zile înainte de interviul pentru Realitatea, al șefei de la PA, procurorul Victoria Furtună și-a dat demisia, însă a invocat un alt motiv. Ea acuză SIS și administrația prezidențială de imixtiune în justiție. Mai nou au introdus utilizarea instituțiilor publice, cum este Serviciul de Informație și Securitate a Statului, Centrul Național Anticorupție și alte instituții, pentru a intimida puterea judecătorească, pentru a intimida judecătorii și procurorii, la baza cărora stau niște note în care sunt indicate nu doar informații care atacă la persoană, dar sunt informații false. Iată cum ne apropiem tot mai mult de cazul judecătorilor și, în deosebi, cazul Paniș. Nu vreau să spun cazul Paniș, fiindcă prin cazul dat noi observăm cum se acționează concertat asupra puterii judecătorești. Solicitați pentru o reacție, reprezentanții administrației prezidențiale până la difuzarea acestui material nu au răspuns apelurilor și nici mesajelor noastre, însă poziția acestora o vom mediatiza în următoarele buletine informative. S-a referit Furtună și la șefa sa, Veronica Dragalin, despre care sugerează că și-ar fi început cariera cu stângul. Doamna Dragalin, probabil când au venit în procuratura noastră, au crezut că noi suntem niște papuași care nu știm legislația, nu știm când poate un organ de urmărire penală să vină cu o percheziție, în ce cazuri poate veni un organ de urmărire penală să facă percheziție și nu poate un șef de procuratură să vină în primele zile de activitate și să pășească cu stângul și să spună: voi toți sunteți corupți.
Eu o să vin la voi acasă și o să vă rețin, ori este divizarea faptelor săvârșite de către persoană, dacă au fost săvârșite, care urmează a fi investigate într-o anchetă amplă, unde să fie stabilit, este vinovat, nu este vinovat, nu putem noi generaliza și ai pune pe toți într-o oală și spunem că toți sunt corupți. Iar Dragalin, la rândul său, susține că nu cunoaște motivele demisiei procurorului Furtună, dar sugerează că de vină ar fi, de fapt, vettingul, etapă prin care ar urma să treacă și Victoria Furtună. Sincer, nu cunosc motivele doamnei Furtună, nu am vorbit cu ea despre ce a dus-o la această decizie. Există destul de multe reticențe din partea procurorilor despre procedura de vetting, pentru că, deci, din punctul de vedere a procurorilor, această lege, procedură, nu-i clară din toate punctele de vedere, deci sunt careva, hai să spunem, deci, sunt careva reticențe din partea procurorului să aibă o asigurare sau o certitudine că va fi un proces obiectiv, un rezultat corect. Între timp, pe rețelele de socializare actuali s-au fost reprezentanții ai Breslei și expun punctele de vedere. Comedia s-a transformat în tragedie. Ieșirea publică de ieri la un canal TV a procurorului Victoria Furtună ne impune să ne gândim cu îngrijorare care organizație criminală va învinge în Republica Moldova, cea creată de procurori și judecători sau cea creată de SIS, președinte, deputați și miniștri. Ar putea fi aceste întrebări comice dacă situația n-ar fi atât de tragică cât un simplu procuror cu o reputație cu foarte multe semne de întrebare pornește o cauză penală împotriva SIS, aducându-i învinuire precum că a acționat în favoarea unei organizații criminale, sugerând că această organizație este nimeni altul decât președinția în frunte cu președintele. Am încercat să obținem o reacție și de la serviciul de presă al SIS la declarațiile Victoriei Furtună. Potrivit lor, SIS, în temeiul legii cu privire la secretul de stat, asigură realizarea măsurilor de control în privința cetățenilor cărora urmează să li se perfecteze dreptul de acces la secretul de stat. Avizele sunt remise în adresa autorității solicitante, iar la elaborarea acestora, serviciul se bazează pe informații pertinente și verificate, respectând principiile neutralității și echidistanței. SIS, în activitatea sa, acționează în strictă conformitate cu prevederile legale și respectă drepturile și libertățile persoanelor, fiind concentrat pe îndeplinirea misiunilor sale care privesc exclusiv securitatea națională. În cadrul aceluiași interviu, Veronica Dragalin a vorbit și despre problema personalului din cadrul Procuraturii Anticorupție. Șefa instituției a menționat că din cauza procedurii de verificare, nici măcar un salariu de 48.000 de lei nu-i va convinge pe procurori să rămână în sistem. Veronica Dragalin crede că, deși salariul va fi dublu față de cel din prezent, aceasta nu va justifica riscurile asociate cu evaluarea integrității procurorilor. Cred că pentru fiecare persoană o să fie o decizie personală până la urmă, deci pe de o parte procedura de vetting, te uiți la riscul și beneficiu, da? Deci riscul, beneficiu e că ai un salariu dublu, care e destul de atractiv. Riscul e că dacă nu treci această procedură, îți pierzi locul de muncă în procuratură, nu poți activa ca avocat sau altă funcție până la 7 ani de zile. Când te gândești riscul beneficiu, nu știu dacă un salariu de 47.000 de lei e suficient pentru cineva să meargă înainte dacă nu are încredere în procedură. De asemenea, șeful Procuraturii Anticorupție a spus că separarea instituției de Centrul Național Anticorupție ar putea genera blocarea activității procurorilor. Până la 1 ianuarie aveam posibilitatea să apelăm la SIS, de exemplu, cu măsuri speciale. Acum legea asta nu ne permite și, începând de 1 aprilie, nici cu CNA nu putem lucra când e vorba despre urmărirea vizuală, instalarea camerelor. La moment, din punct de vedere legal, am rămas descoperiți. Avem procurori și vreo câțiva puțini ofițeri. Nu avem tehnică deloc, deci nu avem niciun microfon, nicio cameră, niciun echipament. Și dacă nu urgentăm următorii pași care trebuie să aibă loc ca noi să fim fortificați, noi riscăm să blocăm activitatea Procuraturii Anticorupție, care, să aducem aminte, e competentă să investigheze corupția la cel mai înalt nivel.
În ceea ce privește progresul din ancheta furtului din sistemul bancar, Veronica Dragalin a raportat că în total au fost înghețate active în valoare de 80 de milioane de euro. Totuși, ea a refuzat să comenteze evoluția dosarului penal privind construcția drumului de 3 km Leova-Bumbăta, care a costat 250 de milioane de lei. În ceea ce privește investigarea circumstanțelor din contractul din 2022 cu Gazprom, procurorii nu au identificat încă anumiți inculpați, spune Drăgălin. Ideale pentru necesitățile PA este opinia reprezentanților Procuraturii Anticorupție cu referire la clădirile Universității Pedagogice Ion Creangă. Declarația este de fapt un răspuns la o scrisoare deschisă trimisă președintelui Parlamentului Igor Grosu din numele personalului Universității. În acea scrisoare, profesorii pledează împotriva preluării imobilelor de către Procuratura Anticorupție. Miercuri pe internet a fost publicată o petiție din care reiese că în edificiul de pe strada Iablochkin 5 funcționa Universitatea de Stat din Tiraspol, iar după reforma din anul 2022, clădirea a trecut în gestiunea Universității Pedagogice și după reorganizare, acolo este amplasată Facultatea de Fizică, Matematică și Tehnologie Informației, Laboratoarele Științifice și Facultatea de Științe ale Educației, iar în clădirea de pe strada Doina numărul 104 a început să funcționeze Institutul de Științe Pedagogice, care găzduiește în prezent Centrul Formare Continuă și Leadership. Ambele clădiri au fost renovate din bugetul universității, care se află la autofinanțare. Comunitatea academică a Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă din Chișinău își exprimă dezacordul total față de acțiunile abuzive și intențiile de a amplasa Procuratura Anticorupție în blocul de studii din strada Ghenadi Iablochkin numărul 5, Doina 104 și evacuarea forțată a studenților și a profesorilor din laboratoarele de cercetare construite cu multă trudă și efort pe parcursul mai multor zeci de ani. Ori, în anul 2022, reprezentanții Guvernului Republicii Moldova neconvingeau că reforma care vizează învățământul superior nu presupune vinderea ori transmiterea în gestiune a blocurilor de studii renovate în folosul unor grupuri de interes. În apărarea salariaților universității vin și sindicatele care fac trimitere la deficitul grav de cadre didactice din țară. Potrivit acestora, decizia de a priva Universitatea Creangă de clădirile sale contrazice multor principii. Serviciul de presă al Parlamentului a confirmat pentru postul nostru de televiziune că scrisoarea din partea personalului universității a fost recepționată și trimisă ulterior spre examinare, iar cei din cadrul Serviciului de presă al Procuraturii Anticorupție ne-au informat că studenții și cadrele didactice din clădirea de pe strada Iablochkin 5 pot fi transferați în blocul de vis-a-vis, acolo unde se afla Facultatea de Drept. Clădirea de pe strada Ghenadiei Iablochkin 5 este ideală pentru necesitățile Procuraturii Anticorupție, ținând cont de suprafața, amplasamentul, curte, acces pentru autospeciale, săli de ședință, birouri și alte caracteristici din punct de vedere al infrastructurii și al funcționalității PA. Potrivit PA, Parlamentul a votat în 2016 și în august 2023 legi care prevăd că guvernul va pune la dispoziția Procuraturii Anticorupție o clădire nouă. Într-un interviu acordat unei publicații online, șefa PA, Veronica Dragalin, a spus că atât clădirea universității, cât și clădirea anterioară a Academiei de Științe au fost propuse de către guvern. O întrebare pentru guvern, nu știu deci ce să vă spun. Deci, până la urmă, cum ați menționat și dumneavoastră, deci în lege spune că guvernul va asigura Procuratura Anticorupție cu un sediu adecvat. Eu cu procurorul general, deci noi nu mergem prin oraș, ne oprim la o clădire care credem că e frumoasă și spunem că eu pe asta o vreau. Clădirea anume a universității folosită, deci fosta Universitate Tiraspol, deci e destul de aproape de judecătoria Buicani, unde toate dosarele penale trimise de Procuratura Anticorupției vor merge în judecată. Nu e departe de clădirea CNA, cu care noi cred că totuși o să mai interacționăm. Deci, din punctul nostru de vedere, aceasta e o clădire acceptabilă pentru activitatea noastră. Avem și o soluție că acei profesori, studenți din această clădire pot fi realocați peste drum. Am încercat să obținem o reacție și de la reprezentanții Guvernului Republicii Moldova, atât la petiția profesorilor, cât și la declarațiile șefei PA, Veronica Dragalin. Până la ora difuzării acestui material nu am obținut un răspuns. Reacția executivului o vom mediatiza în următoarele buletine informative. Cu toate acestea, cei de la Ministerul Educației spun că au primit o solicitare de la Procuratura Generală de a transfera imobilul de pe strada Iablochkin 5 și vor examina fezabilitatea acestor acțiuni după consultarea cu reprezentanții universității. Deputatul PAS Sergiu Lazarencu a fost învestit în funcția de ministru al mediului. Ceremonia de depunere a jurământului a avut loc joi dimineață la președinție.
Jur să-mi dăruiesc toată puterea și priceperea propășirii Republicii Moldova. Să respect Constituția și legile țării. Să apăr democrația, drepturile și libertățile fundamentale ale omului. Suveranitatea, independența, unitatea și integritatea teritorială a Moldovei. Creșterea accelerării împăduririi, gestionarea deșeurilor, restructurarea Valsilva și, foarte important, agenda complexă de negocieri cu Uniunea Europeană. Aceste lucruri sunt sarcina Ministerului și am încredere că ministrul Lazarenko va performa în această seanță. Spor la treabă. Sergiu Lazarenko, propus de premierul Dorin Recean, a ajuns în Parlament în anul 2021 pe listele Partidului Acțiune și Solidaritate. Lazarenko a fost anterior viceprimar al comunei Stăuceni din municipiul Chișinău și este fondatorul unei companii private. La ceremonia de învestire a fost prezentă și președinta Maia Sandu. Domeniul mediu este unul foarte apropiat mie și este un domeniu prioritar pentru țara noastră. Și aici, în primul rând, vreau să amintesc de Programul Național de Împădurire și vreau să îi mulțumesc doamnei Rodica Iordanov pentru progresele pe care le-am făcut împreună pe acest program, dar și pe multe alte programe importante în domeniul mediului. Așteptarea mea este ca să facem în continuare eforturi consecvente și consistente pentru ca să implementăm acest program. Menționăm că demisia guvernamentală a fost anunțată inițial de către premierul Dorin Recean pe rețelele de socializare, iar reacția fostei deja ministru nu a întârziat să apară. Este o decizie politică pe care a luat-o partidul cu domnul Recean împreună și cu aceasta mergem înainte. La minister nu cred că o să mă regăsesc în continuare pentru că vin din alt domeniu, dar eu cu siguranță o să mă descurc. Ulterior, aceasta a venit cu o reacție și pe pagina sa de Facebook. Am depus cererea de demisie din funcția de ministru, o decizie de a mă retrage din guvern pentru a mă concentra pe proiectele de viitor care îmi sunt aproape de inimă. Proiectele începute în cadrul ministerului sunt vitale pentru viitorul nostru și al generațiilor care vin și sunt încrezătoare că, sub conducerea noului ministru Sergiu Lazarenko, acestea vor fi continuate. Totodată, unii politicieni au criticat modul în care a fost eliberată din funcție Iordanca Rodica Iordanov. Sper că guvernarea să înțeleagă cât de mult discreditează funcția de ministru prin această modalitate de destituire și numire a noilor miniștri. La acest capitol, nici nu ai nevoie de război hibrid pentru a discredita instituțiile statului. Am solicitat o reacție de la purtătorul de cuvânt al guvernului, Daniel Vodă, la reacțiile apărute în spațiul public. Până la difuzarea acestui material, nu am obținut un răspuns. Opinia reprezentanților executivului o vom mediatiza în următoarele buletine informative. Prima ședință de judecată în dosarul Renato Usatăi versus Comisia pentru Situații Excepționale a durat mai puțin de 2 ore. În instanță s-au prezentat doar liderul partidului nostru și avocatul acestuia, care au avut posibilitatea să se expună în fața instanței, dar și să prezinte actele care probează, potrivit lor, acuzațiile la adresa guvernării. Precizăm că liderul partidului nostru cere tarife mai mici la gazele naturale, cu efect retroactiv, adică începând cu data de 1 februarie 2023. Eu propun ca noi cu dumneavoastră să așteptăm hotărârea instanței pe 29 martie. Dacă vom vedea că hotărârea primei instanțe a obligat guvernul să ceară ANRE-ului să micșoreze tarifele retroactiv, înseamnă că totul este bine. Dacă nu, ne rămâne planul de rezervă, care trebuia să mergem azi la guvern la domnul Recean. Dar ca să nu facem panică și îmbulzeală, haideți să acționăm pe etape, cu atât mai mult că afară plouă. În cele aproape 2 ore cât a durat ședința de judecată, membrii, dar și susținătorii partidului nostru au organizat un protest în fața sediului judecătoriei Centru. Noi n-am venit aici să cerșim, noi am venit să ne apărăm drepturile și în felul acesta noi spunem că ne alăturăm la cerere depusă, la caz cerere depusă de un partid politic. Dar putea să fie și oricare altul, atunci când e cauză măreață, una care se face într-adevăr pentru popor, trebuie să sprijinim că solicitarea este una legală, una judicioasă de recalculare acestui preț. Eu am să fiu cu mult mai simplu. Băieți,
Deci noi suntem, în țară au mai rămas 2 milioane și ceva populație. Jumătate din ei au suferit în urma la tot dezastrul ăsta legat de gaz. Tot ce cerem noi, în două cuvinte, fără mulți termeni juridici și așa mai departe, să ni se facă dreptate, să ni se întoarcă banii care au luat în plus de la noi. La moment suntem într-o situație, aș spune eu, calvară. Avem credite, am familie, doresc nu doar să supraviețuiesc în țara asta, vreau să trăiesc, sunt tânăr, am toată viața înainte. Vreau să fiu stăpân în țara mea. La moment a ajuns deja cu țâtul la os. Și eu cred că dacă tot să stăm pe la casele noastre, la bucătărie, să facem politică, dezbatere, n-a să ne audă nimeni. Totodată, Renato Usatăi a declarat că dacă pe data de 29 martie instanța nu-i va da dreptate, acesta împreună cu susținătorii partidului vor ieși la proteste. Уже будет теплее на улице. Я проверил, поверьте, не только... Deja va fi mai cald afară, eu tot am verificat. Credeți-mă că nu doar am șters praful de pe megafoanele din 2016, am făcut revizie și întâmplător am găsit 300 de corturi noi încă din 2016. Am vopsit bucătăria de câmp și am adus totul în ordine. Dacă cred că problemele se pot rezolva doar prin proteste, noi le vom rezolva prin proteste și vom învinge. Noi через улицу их будем решать и мы обязательно победим. Am solicitat o reacție la proteste din partea reprezentanților guvernului, însă până la publicarea acestui material n-am primit un răspuns. Cu reacția instituției vom reveni în buletinele ulterioare de știri. Anterior însă, purtătorul de cuvânt al guvernului Daniel Vodă a subliniat că într-un stat democratic, oricine are dreptul să protesteze, doar că oamenii nu trebuie să se lase manipulați. Chișinăul și Kievul vor consolida dialogul bilateral și vor coopera mai strâns în sfera economică, comercială, socială, inclusiv în dezvoltarea infrastructurii transfrontaliere. Ministrul de Externe Mihai Popșoi se află într-o vizită în capitala Ucrainei. În cadrul întâlnirii cu Dmitri Kuleba, diplomații au discutat despre cooperarea bilaterală moldo-ucraineană, despre situația de securitate din regiune, precum și despre demersurile întreprinse de Republica Moldova și Ucraina pentru aderarea la Uniunea Europeană. Decided to intensify the exchange of information best practices in this field. Suntem pregătiți să intensificăm procesul de schimb de informații și bune practici în acest domeniu. Suntem pregătiți pentru negocieri privind aderarea la Uniunea Europeană. Am mai vorbit despre organizarea unei noi întâlniri trilaterale, Moldova, Ucraina, România și, în acest context, am discutat despre o agendă comună pentru a asigura drepturile și libertățile cetățenilor țărilor noastre. La rândul său, Dmitri Kuleba susține că Ucraina sprijină integritatea teritorială a Republicii Moldova și va ajuta Chișinăul pentru ca Rusia, potrivit diplomatului ucrainean, să nu se amestece în problemele interne ale țării noastre. Noi повністю підтримуємо територіальну цілісність Молдови. Susținem pe deplin integritatea teritorială a Moldovei și condamnăm orice tentative de implicare a Rusiei în problemele interne ale Moldovei. Sunt sigur că toate jocurile politice pe care Kremlinul încearcă să le facă sunt sortite eșecului. Cu toate acestea, ele consumă multă energie și creează riscuri suplimentare. Aici vom sta umăr la umăr pentru a împiedica Rusia să se amestece în treburile interne ale altor țări. O nouă întâlnire trilaterală, Republica Moldova-Ucraina-România, este programată în luna mai la Chișinău. Ministrul de Externe Mihai Popșoi a vorbit despre prioritățile în politica externă a Republicii Moldova într-un interviu acordat presei străine de limbă rusă. Diplomatul a precizat că Chișinăul nu intenționează în prezent să adere la Alianța Nord-Atlantică. Mihai Popșoi a spus că majoritatea cetățenilor moldoveni sunt în favoarea integrării europene, însă NATO este o altă problemă. Potrivit anchetelor sociologice, majoritatea, peste 60%, sunt cetățeni care se află în țară. Avem și o mare diasporă, unde sprijinul este și mai mare. În cea mai mare parte, cetățenii susțin și înțeleg și vom munci din greu pentru a ne asigura că acest sprijin se reflectă în referendumul pe care îl vom avea la sfârșitul lunii octombrie. Cât despre cooperarea cu NATO sau un fel de apartenență, în acest moment nu se poate vorbi.
vorbi pentru că nu există suficient sprijin în societate, dar acest subiect trebuie discutat. Nu abordați această tematică, nada. Totodată, Mihai Popșoi a recunoscut că ideea de integrare europeană va trebui să fie transmisă cu mai multă sârguință regiunilor în care actualul guvern nu are sprijin atât de mare ca, de exemplu, în diasporă. În Găgăuzia, spre marele meu regret, avem sprijin politic insuficient, dar aceasta nu înseamnă că dacă la alegerile democratice există o decizie în favoarea noastră, că majoritatea noastră în Parlament, de exemplu, poate fi pusă sub semnul întrebării, de exemplu, de concetățenii noștri din Găgăuzia. Deloc, același lucru dacă alegătorii noștri din Găgăuzia votează într-un fel, nu înseamnă că suntem împotriva voinței alegătorilor noștri, totuși sunt nuanțe cu ultimele alegeri ale Bașcanului, acolo unde a fost multă corupție electorală. Acest lucru ar trebui să fie gestionat de agențiile de aplicare a legii, dar în ceea ce privește mai mult sau mai puțin sprijin, trebuie să muncim, trebuie să cooperăm cu cetățenii noștri din Găgăuzia. Cât despre revenirea la zboruri directe cu Rusia, șeful Ministerului de Externe al Republicii Moldova a spus că guvernul nu ia în calcul o astfel de variantă. Iar acum urmează o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți aproape! Creditul agricol de urgență în valoare de până la 500 de mii de lei, de care ar fi urmat să beneficieze agricultorii cu suportul Organizației pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului, nu funcționează. O spun chiar fermierii care anterior au protestat cu tehnica agricolă pe drumurile din țară. Potrivit unuia dintre liderii protestatarilor, Sergiu Stefanco, chiar dacă li s-a promis că nu vor întâmpina dificultăți, agricultorii reclamă refuzuri pe bandă rulantă din partea băncilor la acordarea creditului agricol de urgență. Băncile comerciale nu au invocat niciun impediment din cele care noi le-am spus, că iată, posibil să fie întârzieri mai mult de 90 de zile, posibil să fie făcute restructurări la credit și multe, multe, multe cupuri. Și el zic că nu, dar atâta timp cât este certificat de garantare, atunci noi o să dăm. Ca după ce s-a început depunerea celor către fermieri, să primim, practic, sunete și semnale pe grupurile noastre de comunicare că toate majoritatea creditelor sunt refuzate și mai ales în zona de sud, care este cea mai afectată. De cealaltă parte, miercuri, în cadrul unei discuții cu fermierii, ministrul agriculturii a declarat că creditul este accesibil tuturor solicitanților. Este unicul produs care are o garanție de 90% din partea statului și cu o categorie adică divizat și foarte bine stipulat pentru categoria producători de cereale micro și mici, garanții 90% din partea statului și substandard, adică cei care au avut întârzieri de la 90 până la 180 de zile și pot apela pentru a primi acest credit. Evident că dosarele sunt verificate de către bănci, deciziile sunt luate în fiecare caz separat de către bănci, dar ulterior băncile trimit dosarele la ODA și ODA garantează din partea statului acest credit. Totuși, potrivit lui Sergiu Stefanco, mecanismul nu funcționează, iar șeful de la agricultură nu cunoaște nici pe departe toate detaliile. Ce? Vorbește în necunoștință de cauză și face populism. Iată, când iese la... El, dumnealui, a uitat că iese la conducerea țării, nu mai este în opoziție. Eu înțeleg că dumnealui a fost câțiva ani în opoziție și s-a învățat să facă populism, dar acum noi îi spunem real că nu funcționează mecanism. Se informează și nu facă comparativ că pe zona de nord s-au acceptat 1000 de cereri, pe zona de sud s-au acceptat 10 cereri și în total avem 1110 cereri, dar în medie nu vorbească despre medie, vorbească concret despre zona de sud. Solicitată pentru o reacție la declarațiile făcute de agricultori, consilierul ministrului Bolea, Daniela Turculeț, ne-a declarat că Maia nu va comenta acuzațiile. Totodată, Daniela Turculeț susține că la acest subiect s-a stabilit o ședință cu fermierii pentru data de 19 martie 2024 la ora 13, iar invitați sunt reprezentanții băncilor comerciale, cei ai ODA și fermierii, membrii grupului de lucru.
În capitală și la Bălți ar putea fi revizuit tariful pentru agentul termic. Cereri în acest sens au fost depuse la ANRE de către Termoelectrica și de către CET Nord. Proiectul de hotărâre publicat pe site-ul Agenției Naționale pentru Reglementare în Energetică precizează că solicitările se datorează scăderii prețului de achiziție al gazelor. Astfel, conform documentului, la Chișinău tariful va fi redus cu aproape 23% și va ajunge la 2138 de lei per gigacalorie, fără TVA, iar pentru bălțeni prețurile vor scădea cu 30,2%, adică la 2245 de lei per gigacalorie fără TVA. Ședința ANRE este programată pentru data de 19 martie. Rinichii au un rol vital în organismul uman, anume ei filtrează sângele curățându-l de toxine și deșeuri. Astfel de Ziua Internațională a Rinichiului, sărbătorită anual pe data de 14 martie, un medic nefrolog din cadrul Spitalului Clinic Republican Timofei Moșneaga ne-a explicat ce trebuie să facem pentru a menține rinichii sănătoși și funcționali, precum și ce ar trebui să evităm pentru a preveni complicațiile grave. Ca să funcționeze rinichii bine, este nevoie de un volum de apă consumat mai mult de 1,5 litri pe zi. În caz dacă pacienții au edeme, atunci volumul de lichid se reduce, dar nu mai puțin de 500 de ml pe zi. De asemenea, pentru a menține rinichii sănătoși, este nevoie de redus consumul de sare. Sarea este un pericol pentru rinichi, pentru că reține lichidele, formează edeme, crește tensiunea arterială. În același timp, pacienții ar trebui să reducă consumul de alcool, cafea, ceai concentrat și produsele care conțin grăsimi animale, cum ar fi carne de porc, untură și suplimente cu uleiuri vegetale. De asemenea, potrivit medicului nefrolog, dieta ar trebui să includă consumul a cât mai multe legume și fructe. Pacienților cu boli de rinichi nu este contraindicat efortul fizic, doar că dozarea efortului fizic îl poate aprecia medicul nefrolog. De la cele mai simple, cum ar fi plimbarea în aer liber, alergări ușoare, în notul sau chiar și exerciții la sală de sport. Recomandăm pacienților să nu facă abuz de medicamente antiinflamatoare nesteroidiene și medicamente cu potențial nefrotoxic. Și bineînțeles, dacă aveți dureri lombare, febră, senzație de umflare a feței sau a picioarelor, ar trebui să consultați un nefrolog. Ziua Mondială a Rinichiului este sărbătorită din anul 2006. Sloganul din acest an este Rinichi sănătoși pentru toți. Baba Odochia își scutură cojoacele. În noaptea de miercuri spre joi, în mai multe regiuni din nordul țării și parțial în centru, s-a șternut un strat subțire de zăpadă. Potrivit Administrației de Stat a Drumurilor, până dimineață, muncitorii au împrăștiat pe traseele naționale peste 15.000 de tone de material antiderapant. La rândul lor, reprezentanții Serviciului Hidrometeorologic de Stat precizează că fenomenul este unul firesc pentru această perioadă, iar în următoarele zile nu se mai prevăd ninsori și vremea se va încălzi treptat. Potrivit reprezentanților Administrației de Stat a Drumurilor, pe parcursul nopții trecute, muncitorii au efectuat lucrări de patrulare și de combatere al unecușului, iar unitățile teritoriale specializate au intervenit în raioanele Ungheni, Șoldănești, Florești, Călăraș, Râșcani, Ialoveni, Nisporeni, precum și în alte regiuni. Pe parcursul nopții, în procesul tehnologic, au fost antrenate aproximativ 16 utilaje speciale, 24 muncitori rutieri, 15,2 de tone de material antiderapant manual a fost distribuit pe traseele naționale și 94,05 tone de sare tehnică. Îndemnăm conducătorii auto să circule cu prudență și să adapteze regimul de viteză la condițiile de drum. Contactat telefonic, șeful Direcției Prognoze Meteo din cadrul Serviciului Hidrometeorologic de Stat a precizat că ninsorile din această perioadă reprezintă un fenomen normal, întrucât teritoriul țării a fost străbătut de un ciclon sudic. Noi suntem acum sub influența unui ciclon sudic care a traversat teritoriul țării noastre și pe fundalul scăderii temperaturii, pe timp de noapte, am avut chiar și precipitații sub formă de laporiță. Și
Astfel de cazuri se întâmplă odată la 2-3 ani. Dacă ne mai așteptăm pentru următoarele zile, nu ne mai așteptăm, pentru că totuși este o tendință de creștere a temperaturilor. Totodată, potrivit sinopticienilor, vineri 15 martie, temperaturile pe timp de noapte vor oscila între 0 și plus 5 grade Celsius, iar valorile termice pe timp de zi se vor situa între 5-10 grade Celsius. În același timp, până pe data de 19 martie, vom avea parte de temperaturi de până la 11-16 grade Celsius. Totodată, meteorologii anunță că la mijlocul săptămânii viitoare vremea se va răci ușor, iar mercurul în termometre va indica între 6-11 grade Celsius. Cancelarul german Olaf Scholz și-a confirmat dezacordul cu privire la trimiterea de rachete Taurus cu rază lungă de acțiune în Ucraina. El a făcut anunțul în timpul audierilor în Parlamentul german. Scholz este sub presiune atât pe plan intern cât și din partea altor lideri europeni pentru a-și schimba poziția, dar se teme că desfășurarea acestor arme va atrage Germania în război, relatează Euronews. Aus meiner Sicht ist das eine sehr weitreichende Waffe. Din punctul meu de vedere, aceasta este o armă cu rază foarte lungă, având în vedere importanța de a nu pierde controlul țintelor. Aceste arme nu ar putea fi folosite fără desfășurarea soldaților germani. Resping, prudența nu este ceva care poate fi clasificată drept slăbiciune, așa cum fac unii oameni. Prudența este ceva la care cetățenii țării noastre au dreptul. Pe fondul dezacordurilor din Europa cu privire la nivelul sprijinului militar pentru Ucraina, Scholz i-a invitat vineri pe președintele francez și pe premierul polonez la discuții la Berlin. Emmanuel Macron și Donald Tusk sunt printre cei mai mari susținători ai maximizării livrărilor de arme către Kiev, inclusiv rachete cu rază lungă de acțiune. China continentală optează pentru reunificarea pașnică cu Taiwan, dar nu exclude utilizarea forței. Declarația aparține reprezentantului oficiului pentru afaceri în Taiwan, din subordinea Consiliului de Stat al Republicii Populare Chineze, Qin Binhua, și a fost făcută în cadrul unui briefing de presă. Acesta este răspunsul lui Chen Binhua la observația unui jurnalist despre absența termenului de reunificare pașnică în raportul despre activitatea guvernului prezentat în timpul sesiunilor din luna martie. Totodată, el a subliniat că China nu intenționează să-și asume obligații privind neutilizarea forței, întrucât își rezervă posibilitatea de a întreprinde toate măsurile necesare pentru reunificare. Reunificarea pașnică și principiul o țară, două sisteme sunt politicile noastre principale pentru rezolvarea problemei Taiwanului. Aceasta este cel mai bun mod de a realiza reunificarea Chinei. Aceste principii servesc cel mai bine interesele compatrioților de pe ambele maluri ale strâmtorii. Suntem pregătiți să creiem un spațiu vest pentru reunificarea pașnică. Vom urmări cu maxim efort perspectivele reunificării pașnice. Cu toate acestea, nu promitem să renunțăm la folosirea forței și ne rezervăm posibilitatea de a lua toate măsurile necesare. În timpul celei de-a doua sesiune a celui de-al 14-lea Congres Național al Poporului, la începutul lunii martie, guvernul chinez și-a prezentat raportul anual privind activitatea sa. Potrivit documentului, Beijing rămâne dedicat principiului o singură Chină și se va opune cu hotărâre separatismului și amestecului extern în afacerile sale. Formularea tradițională despre reunificarea pașnică cu insula a lipsit din raport. Camera reprezentanților SUA a susținut un proiect de lege privind o posibilă interzicere a rețelei de socializare TikTok în țară. Parlamentarii propun să acorde companiei ByteDance, care deține rețeaua de socializare, 6 luni pentru ca aceasta să o vândă. Inițiativa își propune să rupă legăturile platformei cu orice entitate controlată de chinezi. În susținerea proiectului de lege a optat pentru 352 de deputați, iar 65 împotriva. În continuare, documentul va fi trimis spre examinare Senatului. Conducerea rețelei de socializare spune că documentul echivalează cu o interdicție și a cerut senatorilor să asculte opiniile alegătorilor. La rândul său, președintele american Joe Biden a spus că este gata să semneze această lege. Rețeaua de socializare TikTok, care permite încărcarea videoclipurilor scurte, a fost lansată în anul 2017, iar versiunea sa internațională a fost lansată în august 2018. Anterior, reprezentanții administrației americane și-au exprimat în repetate rânduri opinia că rețeaua de socializare chineză reprezintă o amenințare pentru Statele Unite și trebuie eliminată într-un fel sau altul. Potrivit Washingtonului, autoritățile și serviciile de informații chineze pot colecta informații inclusiv în Statele Unite, folosind această rețea de socializare.
Hunter Biden, fiul președintelui Joe Biden, a refuzat să depună mărturii la o audiere deschisă a Congresului la care a fost invitat de Comisia de Supraveghere a Camerei, ca parte a anchetei de destituire a celui de al 46-lea președinte american. Potrivit avocatului lui Hunter Biden, Abel Lowell, audierile se desfășoară pentru mass media și nu în interesul anchetei. Responsabilii din cadrul Camerei Reprezentanților a SUA susțin că Joe Biden și familia acestuia au profitat în mod necorespunzător de pe urma deciziilor politice la care a luat parte actualul președinte în timp ce era vicepreședinte. Cu toate acestea, ei nu au oferit dovezi în acest sens. Casa Albă neagă că s-a comis vreo faptă greșită. Hunter Biden a declarat în mod repetat în mărturia pentru anchetatorii Congresului că tatăl său nu a fost implicat în activitățile sale și nu a primit niciun beneficiu financiar de la aceștia. Parlamentarii republicani l-au invitat pe Hunter Biden, precum și pe trei dintre foștii săi angajați, la o audiere de anchetă programată pentru data de 20 martie. Avocatul a precizat că clientul său nu va putea participa din cauza unei ședințe de judecată, care se va desfășura a doua zi în California. La rândul său, Hunter Biden susține că ancheta este una nefondată. Liderul Partidului Libertății de Dreapta, care a câștigat alegerile parlamentare din Țările de Jos, Geert Wilders, a refuzat să devină prim-ministru, deoarece liderii altor partide nu i-au susținut candidatura. Potrivit Politico, negocierile de coaliție pe această temă au durat câteva săptămâni și acum nu se știe cine îl va înlocui pe Mark Rutte în postul său. Aceasta va fi prima dată în Olanda în mai bine de 40 de ani, când liderul partidului care a câștigat alegerile parlamentare nu va deveni prim-ministru. Potrivit rezultatelor ultimelor alegeri, Partidul Libertății Populiste al lui Wilders a primit 37 de mandate, mult mai mult decât se prevedea, dar semnificativ mai puțin decât majoritatea în Parlamentul de 150 de locuri, transmite Euronews. Se știe că în timpul negocierilor Wilders a fost deja forțat să renunțe la măsurile neconstituționale propuse anterior, inclusiv la interzicerea Coranului și a hijaburilor, închiderea moscheilor și ideea de a organiza un referendum privind ieșirea Țărilor de Jos din UE. O grevă a personalului de securitate a început joi seară pe aeroporturile mai multor orașe germane. Cu ajutorul acesteia, sindicatul încearcă să facă presiuni asupra angajatorilor înainte de următoarea rundă de negocieri tarifare programată pentru data de 20 martie. În Berlin, Hamburg și Stuttgart, inspectorii de pasageri, angajații responsabili de verificarea personalului și a mărfurilor, inspectorii de marfă și lucrătorii de serviciu sunt în grevă. În Karlsruhe și Köln, doar controlorii de pasageri au încetat să mai lucreze, iar la München, conducătorii de marfă și cei de personal au încetat să lucreze. Aeroportul Bern al capitalei, aeroporturile Stuttgart și Hamburg au informat utilizatorii de serviciile lor că toate zborurile de pasageri sunt indisponibile. Cu o zi înainte, sindicatul Verdi a anunțat că pe 15 martie lucrătorii de pe aeroporturile Dresda, Hanovra, Leipzig și Dortmund se vor alătura grevei. Ploile abundente au lovit capitala Argentinei și orașele din apropiere, generând inundații în cartiere întregi. Mii de case au rămas fără curent electric și cel puțin o persoană a murit. Zeci de zboruri au fost anulate pe aeroporturile din Buenos Aires. Rezidenții au încercat să prevină inundarea caselor prin curățarea deșeurilor din puțurile de canalizare. Ploile inundă și câmpurile din zonele agricole, ceea ce poate îngreuna procesul de recoltare. Doamnelor, domnilor, acestea au fost știrile. Nu uitați să ne urmăriți în continuare. În grila postului nostru de televiziune se regăsesc buletine informative, seriale, filme, emisiuni de divertisment și talk show-uri politice. Eu sunt Veronica Leșco și vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! Ați urmărit un buletin informativ destinat inclusiv persoanelor cu deficiențe de auz și văz.